Împărătesei cele alese mai înainte de veci, împărătesei cele mai înalte decât toată făptura cerului și a pământului, care a venit oarecând la rugăciune la biserica din Vlaherne și se ruga pentru cei din întuneric, acesteia și noi cu credință și cu umilință îi serbăm acoperământul ei cel luminos. Iar tu, ca ceea ce ai putere nebiruită, izbăvește-ne pe noi din toate nevoile, ca să strigăm ție, bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul cu cinstitul tău acoperământ. Mulțimea arhanghelilor și a îngerilor, cu înainte mergătorul, cu teologul și cu soborul tuturor sfinților, împreună cu tine, împărăteasa lor, stând în biserica din Vlaherne și ascultând rugăciunile tale pentru toată lumea, cu bucurie cântau ție: bucură-te, bunăvoința Tatălui celui mai înainte de veci! Bucură-te, încăperea preacurată a lui Dumnezeu, a Fiului celui fără de ani! Bucură-te, locuință umbrită de puterea Duhului Sfânt! Bucură-te, mirare neîncetată a cetelor îngerești! Bucură-te, spaima cea grozavă a puterilor celor întunecate ale iadului! Bucură-te, ceea ce ești întâmpinată în văzduh de heruvimii cei cu ochi mulți! Bucură-te, cea ale cărei laude le cântă serafimii cei cu câte 6 aripi! Bucură-te, prea bunule acoperământ, căruia cu credință ne închinăm și noi, neamul creștinesc! Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul cu cinstitul tău acoperământ! Sfântul Andrei cu Epifanie, văzându-te în biserică, în văzduh, rugându-te lui Dumnezeu pentru creștini, au cunoscut că ești Maica lui Hristos, Dumnezeul nostru, și căzând la pământ, cu credință s-au închinat Sfântului tău acoperământ cântând: Aliluia! Înțelegere neînțeleasă ești născătoare de Dumnezeu, Fecioară, într-o apărare a poporului celui drept credincios. Pentru aceasta, vrăjmașii noștri nu pricep cât de puternică este rugăciunea Maicii lui Dumnezeu. Însă noi, bine știind a tot puternica ta apărare, cu umilință grăim către tine. Bucură-te, prea milostive, mângâierea tuturor celor scârbiți și împovărați! Bucură-te, povățuitoare neadormită a tuturor celor orbiți și rătăciți! Bucură-te, ceea ce cu rugăciunile tale de grabă potolești mânia lui Dumnezeu, cea cu dreptate pornită asupra noastră! Bucură-te, ceea ce cu atot puternica amenințare a ta potolești patimile noastre cele rele! Bucură-te, puternică deșteptare a conștiințelor celor adormite! Bucură-te, prin care iadul suspină și duhurile răutății tremură! Bucură-te, prin care se deschid nouă credincioșilor porțile raiului! Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul cu cinstitul tău acoperământ! Puterea celui preanalt umbrește pe cei ce cu credință și cu evlavie scapă
la prea puternicul tău acoperământ, căci numai ție, unea prea sfântă și prea curată Maică a lui Dumnezeu, s-a dat a împlini toate cererile tale. Pentru aceasta, credincioșii de toate vârstele te măresc pe tine și pe Fiul tău, cântând Aliluia! Având bogăție de milostivire neîmpuținată, tuturor până la marginile pământului le întinzi mână de ajutor, născătoare de Dumnezeu Fecioară. Bolnavilor le dai vindecare, celor ce pătimesc alinare, orbilor vedere și tuturor le dai de toate, fiecăruia după a lui trebuință. Pentru aceasta cu mulțumire grăim ție. Bucură-te, tărie nesurpată și ocrotitoare a tuturor creștinilor. Bucură-te, cea dintâi înfrumusețare a sfintelor locașuri și altare. Bucură-te, îngrădirea cea sigură a tronurilor împărătești. Bucură-te, ajutătoare neadormită a căpetenilor din orașe. Bucură-te, arhistrategă nebiruită a oștilor creștinești. Bucură-te, oglindă sfântă a dreptății pentru judecătorii cei nemitarnici. Bucură-te, minte desăvârșită a învățătorilor. Bucură-te, binecuvântarea caselor și a familiilor celor evlavioase. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul cu cinstitul tău acoperământ. Fiind cuprinși de viforul multor nevoi născătoare de Dumnezeu Fecioară, tu ajută-ne nouă și stând înaintea feței altarului Domnului și ridicând mâinile tale, roagă-te ca Domnul Împăratul Slavei să caute la nevrednica noastră rugăciune și să asculte cererile celor ce cheamă numele Tău cel Sfânt și cântă Fiului Tău, Aliluia! Auzita Domnul Dumnezeu pe Iisus al lui Navi rugându-se și a poruncit soarelui de a stat până ce a biruit pe vrăjmașii lui. Și acum, Domnul Iisus, aude rugăciunile tale, împărăteasă aleasă a Duhului Sfânt. Pentru aceasta și noi, păcătoșii, nădăjduind la acoperământul tău, îndrăznim a cânta ție ca Maicii lui Dumnezeu. Bucură-te, ceea ce ești luminată de soarele cel veșnic, care ne luminezi pe noi cu lumina cea neînserată. Bucură-te, ceea ce ai luminat tot pământul cu strălucirea preacuratului tău suflet. Bucură-te, ceea ce ai veselit toate cerurile prin curăția trupului tău. Bucură-te, acoperământul și păstrarea sfintelor locașuri ale lui Hristos. Bucură-te, luminarea și înțelepțirea păstorilor celor credincioși ai bisericii. Bucură-te, povățuitoarea monahilor și a monahiilor care neîncetat slujesc lui Dumnezeu. Bucură-te, liniștea cea netulburată a bătrânilor celor evlavioși. Bucură-te, veselia cea tainică a fecioarelor și a văduvelor ce trăiesc în curăție. Bucură-te, bucuria noastră,
acoperă-ne pe noi de tot răul, cu cinstitul Tău acoperământ. Văzătorul de Dumnezeu Moise, luptând oarecând asupra lui Amalec, când ridica mâinile, Israel biruia, iar când le lăsa în jos, atunci Amalec învingea. Însă ajutat de cei ce-l sprijineau, a biruit pe vrăjmaș. Tu însă, o Maică a lui Dumnezeu, ridicând mâinile tale la rugăciune către Fiul Tău, deși nesprijinită de nimeni, totdeauna biruiești pe vrăjmașii creștinilor și ești scutul nebiruit nouă, celor ce cântăm Fiului Tău. Aliluia! Văzut-te-au pe tine cetele sfinților stând în văzduh, în biserica din Vlaherne, ridicând mâinile la rugăciune către Fiul Tău și Dumnezeu. Iar arhanghelii cu îngerii cântau ție cântare de mulțumire. Deci, prin minunile tale, cele mai sfinte decât ale lui Moise, întărește-ne și pe noi, cei ce cu umilință cântăm ție. Bucură-te, ale cărei mâini sunt ținute la rugăciune de însăși dragostea și milostivirea ta cea către noi. Bucură-te că înaintea ta nu pot să stea vrăjmașii noștri văzuți și nevăzuți. Bucură-te, ceea ce izgonești din sufletul nostru patimile și poftele cele rele și spurcate. Bucură-te, ceea ce fără de ardere ții pe mâinile tale focul cel dumnezeiesc al lui Hristos și pe noi cei reci ne-a prins cu El. Bucură-te, aleasă încununare a celor ce cu întreagă înțelepciune se luptă împotriva patimilor. Bucură-te, convorbirea cea de-a pururea cu cei ce se nevoiesc în post și în tăcere. Bucură-te, gramnică ajutătoare a celor obosiți de mâhnire și de întristare. Bucură-te, ceea ce ne dai harul umilinței și al răbdării. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul, cu cinstitul Tău acoperământ. Propovăduitor al harului Tău celui neîmpuținat și al milelor Tale, s-a arătat Sfântul Romano, dulce cântătorul, când în vis a primit de la tine o foaie de hârtie spre mâncare, prin care, înțelepțindu-se, a început a cânta cu înțelepciune întrumărirea ta și a scris laude sfinților, cântând cu credință, Aliluia! Strălucita-i Fecioară a lui Dumnezeu, din aurora dreptății, pe soarele cel adevărat, Fiul Tău, care a luminat pe toți cu înțelepciune de la Dumnezeu și a adus la cunoștința adevărului pe cei ce au credință și cântă ție. Bucură-te, ceea ce ai născut cu trup pe Hristos, puterea și înțelepciunea dumnezeiască. Bucură-te, ceea ce ai rușinat înțelepciunea cea deșartă a lumii acesteia și pe cei orbiți de dânsa îi povățuiești la calea mântuirii. Bucură-te, păstrarea dreptei credințe și învățătoarea dogmelor celor ortodoxe. Bucură-te, ceea ce tai eresurile și rătăcirile cele pierzătoare.
Bucură-te, ceea ce știi cele cu anevoie de prevăzut și la vremele spui celor ce au nevoie de ele. Bucură-te, ceea ce rușinezi pe cei mincinoși și ghicitoriile cele deșarte. Bucură-te, ceea ce în ceasul nedumeririlor ne pui în minte gândul cel bun. Bucură-te, ceea ce ne oprești de la deprinderile cele vătămătoare și de la poftele cele rele. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul, cu cinstitul Tău acoperământ. Domnul, atot văzătorul și îndelung răbdătorul, voind să arate adâncul cel nemărginit al iubirii sale de oameni, te-a ales pe tine pentru a fi lui Maică și te-a făcut pe tine creștinilor apărătoare nebiruită. Că după judecata lui Dumnezeu, chiar de-ar fi cineva vrednic de osândă, totuși, prin acoperământul Tău cel puternic, capătă vreme de pocăință și cântă Aliluia! Minunate a arătat Domnul faptele sale întru tine, prea curată Maica sa, când s-a arătat prea minunatul acoperământ în mâinile tale, luminând mai mult decât razele soarelui și acoperind poporul ce era în biserica din Vlaherne. Deci, văzând ei acest semn al milostivei tale apărări, cuprinși de spaimă și de bucurie, toți au cântat ție: Bucură-te, acoperământ nefăcut de mână, care ca norul te-a întins peste toată lumea. Bucură-te, ceea ce ai ținut pe mâinile tale, pe Fiul tău și Arhiereul cel veșnic. Bucură-te că prin aceasta ne arăți milă și har nouă în Biserica Ortodoxă. Bucură-te, stâlp de nor, care ne acoperi pe noi credincioșii, ferindu-ne de toate ispitele și dezmintelile lumii. Bucură-te, stâlp de foc, care ne arăți nouă tuturor calea mântuirii, chiar și în mijlocul întunecimii păcatelor. Bucură-te, vădită întărire a creștinilor nevoitori. Bucură-te, înțelepțire tainică a robilor lui Dumnezeu, celor tăinuiți în mijlocul lumii. Bucură-te, ceea ce pe mine cel gol de fapte bune nu mă părăsești, ci cu acoperământul și cu harul tău mă miluiești. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul, cu cinstitul tău acoperământ. Pe tine, ceea ce te-a arătat din cer în biserica din Vlaherne, îngerii te-au cântat, apostolii te-au preamărit, soborul ierarhilor și acuvioșilor și ceata sfintelor femei te-au lăudat. Înainte mergătorul și cu teologul s-au închinat, iar poporul ce era în biserică cu veselie a cântat Aliluia! Domnul, cel ce stăpânește toate cele de sus și cele de jos, văzându-te pe tine, Maica sa, stând în biserică și cu umilință rugându-te lui, a zis: Cere, o Maica mea, că nu mă voi întoarce de la tine, ci voi îndeplini cererile tale
și voi milui pe toți care cântă ție. Bucură-te, chivot, al legii întru care se păstrează sfințirea a tot neamul omenesc. Bucură-te, nestrapă preasfântă, întru care se păstrează pâinea vieții celei veșnice pentru cei flămânzi de dreptate. Bucură-te, vasule cu totul de aur, întru care s-a gătit pentru noi trupul și sângele mielului celui dumnezeiesc. Bucură-te, ceea ce iei în atotputernicele tale mâini, pe cei părăsiți de doctori. Bucură-te, ceea ce ridici din patul durerii, pe cei slăbiți cu trupul, dar nu cu duhul și cu credința. Bucură-te, ceea ce dai înțelegere și lumină celor ce sunt întunecați la minte. Bucură-te, ceea ce cu înțelepciunea ta ne împiedici din calea cea rea a păcatelor și a patimilor. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul, cu cinstitul tău acoperământ. Toată firea îngerească îți aduce laudă, pentru că ești cu adevărat Maica lui Dumnezeu și apărătoarea tuturor celor ce se roagă ție. Tu, cu acoperământul tău cel dumnezeiesc, pe cei drepți îi veselești, pe păcătoși îi aperi, pe cei din primejdii îi izbăvești și te rogi pentru toți credincioșii care cântă Aliluia. Ritorii cei mult vorbitori, ca niște pești fără de glas, nu se pricep cum să laude după vrednicie praznicul cel mare al preacinstitului tău acoperământ, căci toate cele grăite de dânsii nu sunt în stare a număra îndurările tale. Dar noi, văzând nenumăratele tale binefaceri, cu bucurie cântăm ție. Bucură-te, ceea ce ne păzești de molimă și de bolile cele aducătoare de moarte. Bucură-te, ceea ce păzești orașele și satele de cutremul cel năpraznic al pământului. Bucură-te, ceea ce cu mână tare ne izbăvești pe noi din revărsarea apelor și din cufundare. Bucură-te, ceea ce cu roa rugăciunilor tale ne izbăvești pe noi de arderea focului. Bucură-te, ceea ce ne scap de foametea cea dumnezeiască și trupească, hrănindu-ne cu pâinea vieții. Bucură-te, ceea ce abați de la capul nostru loviturile fulgerului și ale trăsnetului. Bucură-te, ceea ce ne mântuiești pe noi de nevălirea celor de alt neam și de ucigașii cei tăinuiți. Bucură-te, ceea ce prin pace și prin dragoste ne izbăvești de vrăjmașii cei de o credință cu noi și de vrăjmășia casnică. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul cu cinstitul tău acoperământ. Vrând să mântuiască neamul omenesc din înșelăciunea vrăjmașului, Domnul cel iubitor de oameni te-a dăruit pe tine să fii Maică nouă pământenilor. Tu să fii nouă ajutor, acoperământ și scutire celor întristați mângâiere, celor mâhniți bucurie, celor asupriți apărătoare și să scoți din adâncul păcatelor
pe toți cei ce cântă. Aliluia! Prea sfântă împărăteasă, cu îngerii stai împreună și te rogi zicând: Împărate ceresc, primește pe tot omul ce se roagă ție și cheamă numele meu într-o ajutor, ca să nu plece nimeni de la fața mea neajutat și neascultat. Această rugăciune, auzind-o adunarea sfinților, cu mulțumire regres ție. Bucură-te, ceea ce dăruiești cu roade binecuvântate pe cei ce lucrează cu dreptate și cu inimă curată. Bucură-te, ajutătoarea și răsplătitoarea tuturor celor ce fac neguțătorie cu dreptate. Bucură-te, mustrarea tuturor călcătorilor de jurământ și a celor ce agonisesc cu nedreptate. Bucură-te, grabnică ajutătoare a celor ce sunt în primejdi pe uscat și pe ape. Bucură-te, ceea ce veselești cu roadele credinței pe părinții cei fără de copii. Bucură-te, rănitoarea cea nevăzută a celor sărmani. Bucură-te, apărătoarea cea tare a celor ce sunt robiți și izgoniți. Bucură-te, îngrijitoarea cea neadormită a celor ce sunt în legături și în temnițe. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul, cu cinstitul tău acoperământ. Cântarea noastră, cea cu umilință auzind-o, ia aminte la smerita noastră rugăciune, născătoare de Dumnezeu Fecioară, că pe tine te rugăm, nu trece cu vederea glasul robilor tăi. La tine năzuim în năpaste, în mâhniri și în necazurile noastre și înaintea ta stând, cu lacrimi, ne rugăm și cântăm ție. Aliluia! Făclie primitoare de lumină văzându-te pe tine, la rugăciune în văzduh, în biserica din Vlaherne, poporul ce era de față a strigat: De unde este nouă aceasta ca să vină Maica Domnului nostru aici? Iar Sfântul Andrei cu Epifanie, cu smerenie, către tine se rugau zicând: Bucură-te, Dătătoarea, cea fără de zavistie a tuturor darurilor celor pământești și sufletești. Bucură-te, credincioasă solitoare a păcătoșilor, celor ce pun început de pocăință. Bucură-te, pururea împreună ajutătoare al celor ce se luptă împotriva patimilor și a curselor diavolești. Bucură-te, nevăzută îmblânzire a stăpânilor celor tirani și cu nărav de fiară. Bucură-te, odihnă și bucurie tainică a robilor celor blânzi și primitori. Bucură-te, liniștea prea dorită a căsătoriților celor credincioși. Bucură-te, gramnică și fără suferință dezlegare a maicilor, celor născătoare de prunci. Bucură-te, Maica ajutătoarea noastră, în ceasul sfârșitului nostru. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul, cu cinstitul tău acoperământ. Harul cel dumnezeiesc,
cere-l nouă de la Fiul Tău și Dumnezeul nostru. Întinde nouă mână de ajutor, depărtează de la noi pe tot vrăjmașul și potrivnicul, împacă viața noastră ca să nu pierim cumplit și fără de pocăință și primește-ne în sălașele cele veșnice, ocrotitoarea noastră, ca bucurându-ne să cântăm Aliluia, cântând puternicul Tău acoperământ, Te lăudăm ca pe o mare solitoare a noastră și ne închinăm Ție ceea ce Te rogi pentru creștini. Noi credem și nădăjduim că vei cere de la Fiul Tău și Dumnezeul nostru bucuria cea vremelnică și cea veșnică pentru noi toți, cei ce cu dragoste cântăm Ție. Bucură-te, tare apărătoare a toată lumea! Bucură-te, sfințirea tuturor stihiilor cerești și pământești! Bucură-te, binecuvântarea tuturor timpurilor anului! Bucură-te, călcarea curselor și ispitelor ce vin de la trup, de la lume și de la diavol! Bucură-te, prea puternică împăcare a celor învrăjbiți! Bucură-te, ceea ce te îndur de cei disprețuiți și lepădați! Bucură-te, ceea ce ridici din groapa pierzării pe cei deznădăjduiți! Bucură-te, bucuria noastră! Acoperă-ne pe noi de tot răul cu cinstitul Tău acoperământ! O prea cântată stăpână, prea curată fecioară, născătoare de Dumnezeu, la Tine ridic ochii sufletului și ai trupului meu, către Tine întind mâinile mele cele slabe și din adâncul inimii stric Ție, caută la credința și la umilința sufletului meu. Acoperă-mă cu atot puternicul Tău acoperământ și mă izbăvește de toate nevoile, iar în ceasul sfârșitului meu să stai lângă mine, o, întru tot bună stăpână, și să mă izbăvești de chinurile cele gătite pentru păcatele mele, ca mântuindu-mă pururea să cânt Aliluia, mulțimea arhanghelilor și a îngerilor, cu înainte mergătorul, cu teologul și cu soborul tuturor sfinților, împreună cu Tine, împărăteasa lor, stând în biserica din Vlaherne și ascultând rugăciunile Tale pentru toată lumea, cu bucurie cântau Ție. Bucură-te, bunevoința Tatălui celui mai înainte de veci! Bucură-te, încăperea prea curată a lui Dumnezeu, a Fiului celui fără de ani! Bucură-te, locuință umbrită de puterea Duhului Sfânt! Bucură-te, mirare neîncetată a cetelor îngerești! Bucură-te, spaima cea grozavă a puterilor celor întunecate ale iadului! Bucură-te, ceea ce ești întâmpinată în văzduh de heruvimii cei cu ochi mulți! Bucură-te, cea ale cărei laude le cântă serafimii cei cu câte 6 aripi! Bucură-te, prea bunule acoperământ, căruia cu credință ne închinăm și noi, neamul creștinesc!
Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul cu cinstitul tău acoperământ. Împărătesei cele alese mai înainte de veci, împărătesei cele mai înalte decât toată făptura cerului și a pământului, care a venit oarecând la rugăciune la biserica din Vlaherne și se ruga pentru cei din întuneric, acesteia și noi cu credință și cu umilință îi serbăm acoperământul ei cel luminos. Iar tu, ca ceea ce ai putere nebiruită, izbăvește-ne pe noi din toate nevoile, ca să strigăm ție, bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul cu cinstitul tău acoperământ. O preacurată Maica Domnului, a puterilor celor de sus, împărăteasa cerului și a pământului, a tot puternică, apărătoarea și tăria noastră, primește această cântare de laudă și de mulțumire de la noi nevrednici robii tăi. Înalță rugăciunile noastre la tronul lui Dumnezeu și Fiul tău, ca să fie milostiv nedreptăților noastre, să adauge harul său tuturor celor ce cinstesc prea cinstit numele tău și cu credință și cu dragoste se închină făcătoarei de minuni icoanei tale, că nu suntem vrednici să fim miluiți de dânsul, dacă tu, Stăpână, nu-l vei milostivi asupra noastră. Ție toate sunt cu putință de la dânsul și pentru aceasta năzuim la tine, că ești acoperitoarea noastră și grabnică ajutătoare. Auzi-ne pe noi, cei ce ne rugăm ție, ocrotește-ne pe noi cu atotputernicul tău acoperământ și cere de la Dumnezeu Fiul tău să dea păstorilor noștri sfințenie ca să privegheze și să ocârmuiască sufletele noastre, ocârmuitorilor de orașe înțelepciune și putere, judecătorilor dreptate și necăutare la față, învățătorilor minte și smerită înțelepciune, soților dragoste și înțelegere, fiilor ascultare, asupriților răbdare, asupritorilor frică de Dumnezeu, celor mâhniți răbdare și bucurie duhovnicească, neînfrânaților înfrânare și nouă tuturor Duhul înțelepciunii și al cucerniciei, Duhul milostivirii și al blândeții, Duhul curăției și al dreptății. Așa, Doamnă preasfântă, milostivește-te asupra noastră și asupra neputincioșului tău popor. Pe cei rătăciți povățuiește-i pe calea cea bună, pe cei bătrâni îi sprijinește, pe prunci îi păzește și pe noi, pe toți, ne apără și ne ocrotește cu milostivirea ta. Pe toți scoate-ne din adâncul păcatului și ne luminează ochii inimii noastre spre căutarea mântuirii. Milostivă fi nouă aici, în această viață, iar la înfricoșătoarea judecată să te rogi pentru noi, către Fiul tău și Dumnezeul nostru, că tu, Doamnă,
ești mărirea celor cerești și nădejdea pământenilor. Tu ești, după Dumnezeu, nădejdea și apărătoarea noastră a tuturor, celor ce ne rugăm ție cu credință. Deci ne rugăm ție, atotputernică ajutătoarea noastră, și ție ne predăm pe noi înșine și unul pe altul și toată viața noastră, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Împărăteasa noastră cea prea bună și nădejdea noastră născătoare de Dumnezeu, primitoarea săracilor și ajutătoarea străinilor, bucuria celor mâhniți și acoperitoarea celor necăjiți. Vezi nevoile noastre, vezi mâhnirea noastră, ajută-ne ca pe niște neputincioși, rănește-ne ca pe niște străini, necazurile noastre le știi, deci dezleagă-le precum voiești, că n-avem alt ajutor afară de tine, nici altă mânghiere bună, ci numai pe tine, Maica lui Dumnezeu, ca să ne păzești și să ne acoperi în vecii vecilor. Amin. Prea curată Doamnă și Stăpână, de Dumnezeu născătoare Fecioară, care poți face tot binele, primește aceste cinstite daruri care se cuvin numai ție, de la noi nevrednici robii tăi, ceea ce ești aleasă din toate neamurile și te-ai arătat mai înaltă decât toate făpturile cerești și pământești. Căci pentru tine a fost cu noi Domnul puterilor și prin tine am cunoscut pe Fiul lui Dumnezeu și ne-am învrednicit de Sfântul Trup și de Preacuratul lui Sânge. Pentru aceasta fericită ești în neamurile neamurilor, ceea ce ești de Dumnezeu fericită, mai luminată decât heruvimii și mai cinstită decât serafimii. Și acum, prea sfântă Stăpână, de Dumnezeu născătoare Fecioară, întru tot lăudată, nu înceta a te ruga pentru noi nevrednicii robii tăi, ca să ne izbăvim de sfatul celui înșelător și de toată primeștia, și să fim păziți nevătămați de toată lovirea cea veninată a diavolului, ci până în sfârșit, cu rugăciunile tale, păzește-ne pe noi neosândiți, ca prin paza și cu ajutorul tău, fiind mântuiți, slavă, laudă, mulțumită și închinăciune pentru toate, să înălțăm unuia întreime Dumnezeu, ziditorul tuturor, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.